Hei, salutare și bine ați revenit pe canalul meu de la Dana Handmade. Astăzi vă propun al treilea model din seria dantelă irlandeză. Cele două la care le tai firele de pe dos sunt primele două modele. Ăsta este modelul numărul 2, o rotiță foarte frumoasă, iar primul este un alt fel de buton. Dacă doriți, le găsiți în lista mea de videoclipuri. Acesta va fi al treilea model propus de mine. Este o floare în 3D cu două rânduri de petale, care se face foarte simplu. Pentru început facem un cerc magic și facem 12 piciorușe scurte în acest cerc magic. Deci continuăm cu piciorușe scurte. 2, 3, tragem puțin de fir, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 și 12. Ce este frumos la cercul magic, că putem să strângem cât vrem, încheiem cu un picioruș alunecat și avem o rotiță cu 12 piciorușe scurte. Iar acum vom face primul rând de petale. Facem un lanț de 3 ochiuri și în același loc facem încă 4 piciorușe duble. 3, 4, 5,